Cum crești performanța și motivația oamenilor atunci când productivitatea scade? Iată un subiect important de interes maxim pentru mulți antreprenori, un material educațional realizat în parteneriat cu Edenred. Începem cu cifrele, realitatea din România și am analizat toate companiile din România pe ultimii 15 ani între 2010 și 2025. Adevărul este că productivitatea a crescut, dar salariul a crescut mai accelerat, ceea ce pune presiune pe marjele de profitabilitate ale companiilor. Mai exact, cifrele ne spun foarte clar că în 2010 productivitatea per angajat era undeva aproape de 20.000 de lei, măsurată prin cifra de afaceri lunară împărțită la numărul de angajați. Această productivitate a crescut până la 53.000 de lei în 2024, ultimul an pentru care avem situațiile financiare. Vedem că este stabilă în ultimii 3 ani, 2022 și 2024. Per total, în ultimii 15 ani, productivitatea per angajat a crescut cu 174%. Investiția în digitalizare, tehnologie, automatizare, procese și angajați, traininguri și creșterea performanței acestora a generat aceste rezultate, doar că la costuri și mai accelerate. Dacă ne uităm la creșterea salariilor, ei bine, acestea au crescut mult mai accelerat decât productivitatea. Mai exact, în 2010 salariul mediu net per angajat era 1407 și a ajuns de atunci de la 1407 până la 5187 în finalul anului 2024, în condițiile în care astăzi chiar depășește 5500 de lei. Este o creștere în această perioadă cu 269%, în condițiile în care productivitatea per angajat a crescut cu 174%. În general, creșterea de salarii a fost peste inflație, cu excepția unor perioade foarte limitate, până în 2024, în condițiile în care inflația acumulată a crescut cu 88%, este de aproape 3 ori și jumătate sub dinamica salariului în fiecare an. Vedem aici linia cu albastru. Practic, costurile salariale au crescut mult mai accelerat decât inflația, peste productivitate, specific unei piețe a forței de muncă tensionate. În ultimii 15 ani România a pierdut 2 milioane de persoane din cauza mobilității internaționale. Mai mulți au plecat din România decât au intrat, deși fenomenul se temperează în ultimii 3 ani, se egalizează cele două fluxuri. Pe de altă parte, natalitatea, sporul natural negativ, afectează acest sector, piața muncii, care rămâne tensionată. Ca atare, avem o creștere a costurilor salariale care au ajuns de la 12% din cifra de afaceri în 2010 până la 16%, deci o creștere cu 4 puncte procentuale, în condițiile în care profitabilitatea medie a unei companii este de 6%. Ce poți să faci în acest context? Ei bine, să performezi în continuare, să stimulezi angajații să-și crească performanța, să-i motivezi, dar să optimizezi costurile fiscale folosind beneficiile extrasalariale. Găsești un calculator foarte interesant în platforma edenred.ro dacă mergi la secțiunea calculator economie angajat și fie că vorbim de cardul de masă, cadou, vacanță sau cultural, să ofere aceste beneficii extrasalariale, generează economii fiscale pentru companie, deoarece sunt taxate mai puțin. Spre exemplu, dacă oferi unui angajat 20 de etichete de masă la 45 de RON, deci 900 de lei net, dacă ar fi să-i dai acești bani în salariu net, costurile fiscale totale ar fi de 638, total taxe și impozite companie, pe când la beneficii extrasalariale tichet de masă 20 de etichete pe lună, 900 de lei net, se plătesc taxe de 171. Acestea sunt costurile brute, în cazul tichetelor 1071, în cazul salariului brut 1573, deci se generează o economie de 502 lei
cu 32% mai avantajos să oferi tichete de masă comparativ cu alternativa de a oferi aceeași sumă netă în creșterea salariului. Iată o soluție simplă care te poate ajuta în același timp să și crești motivația angajaților, dar la costuri fiscale reduse, într-un context în care veniturile sunt incerte și riscurile sunt în creștere, mai ales pe plan extern. Îți recomand platforma Bistro Club din Edenred, unde vei găsi foarte multe resurse educaționale, materiale, video și ghiduri utile care te ajută să iei decizii bune în afaceri. Mult succes!